Bună seara, dragilor, și bine v-am găsit din nou pe acest canal. În această seară vreau să pregătesc o ciorbă de perișoare și să trecem la treabă. În primul rând, pentru această rețetă avem nevoie de carne tocată. Aici avem 500 de grame de porc cu vită, un ou, niște condimente pentru supă, puțin mărar, puțin boia, sare, morcov, ceapă, țelină, ardei, orezul pe care l-am spălat înainte, puțin suc de roșii și puțin piper. Și apa deja am pus-o la încălzit pentru că o să pregătim înainte carnea și mai apoi punem legumele peste. O să vedeți pe parcurs. Acum, după ce am pus condimentele, piperul, puțin piper, puțină boia, puțină sare, vom adăuga și un ou. Acesta îl punem ca să se închege mai bine carnea, să nu se distrugă, să nu se desfacă perișoarele. Și vom adăuga și puțin orez. O să punem doar o parte și o parte și punem și puțin în supă, în ciorbă, ca să fie mai consistentă. Și acum vom amesteca toată compoziția. După ce am amestecat carnea cu condimentele, vom face perișoarele pe care le-am măscat așa. Vom adăuga ciorbă în supă. De preferat eu fac așa cu apă fiartă pentru că să înceapă să se gătească, pentru că carnea o să aibă nevoie mai mult de fiecare. Și facem ușor perișoare. După ce am pus perișoarele înăuntru, o să așteptăm pentru 5-10 minute să se gătească puțin, după care vom lua spuma de sus. Acum, după aproximativ 10 minute, după ce am făcut spuma, acum ne vom ocupa de legume, pe care le vom tăia și le vom adăuga.
Vom adăuga și restul de orez. Acum, după ce am adăugat toate legumele, vom aștepta să înceapă să fiarbă. Adică o lăsăm să se gătească. Acum, după aproximativ 25-30 de minute după ce a început să se gătească, o să punem sucul de roșii ca să-i dăm o culoare. Așa. Puțină sare. Așa. Puțin mărar. Puțin condiment pentru supă. Și puțin pătrunjel. Eu am doar uscat. De asta o să pun. Și învârtim în continuare. Și mai lăsăm să se gătească pentru aproximativ 10 minute.